Astăzi, adică înainte să începem, nu am mai făcut videoclipuri pentru că m-am cam plictisit, dar acum merge. Și astăzi o să vă arăt două lucruri foarte interesante pe Minecraft. Să începem. Și mi-am schimbat și numele. Ui, un creeper pe dos. E foarte ușor de făcut, dar putem să facem orice animal, orice vietate să fie pe dos. Uitați. Trebuie doar să facem așa. Ambi, adică unicovală, number tag și scriem cu G mare, începem G, R, U, M, M. Grum și gata. Grum și acum luăm un animal. Sau un monstru, orice. N-am. Și gata. E fain de făcut. E șmecher. Așa. Și numărul 2. E mai complicat. Ne trebuie asta. Orice bloc, adică iau asta. Brush of clay. Brush of plate. Asta. Și armură. Bun. Să începem. Punem întâi așa. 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 Punem aici. Așa. Și după așa. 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 Aici punem casca. Aici punem chestplate-ul. Aici punem pantalonii. Iar aici punem papuci. Bun, și acum stupăm așa. Dar în mijloc trebuie să fie liber. Uitați. Stați. Options. Bun. Și acum, uitați. Tada! Semn de șoșar. Acum cu armură. E foarte, foarte ușor. Ups. E foarte fain și foarte ventios. E foarte șmecher. Dar încă nu am încercat să văd dacă și se ia. Nu. Dar e fain, îmi place. E foarte fain. Da, și acesta a fost episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Dați un like, abonați-vă. Și acesta cu Grum. Da, oameni buni, bye bye.